Salutare tuturor! În acest video o să vă arăt cum vă păcălesc acei oameni care vă spun că au câștigat 4, 500, 1000, 3000, 5000 de dolari în tranzacții. Am făcut două conturi demo de 1000 de dolari, unul pe FXP și celălalt pe Iron FX. Avem în față graficul petrolului. Și acum voi deschide o tranzacție în buy pe contul de Iron FX. Da, tranzacția a plecat, avem un buy și aici voi deschide o tranzacție în sell. Acum avem o tranzacție pe FXP în sell și o tranzacție pe Iron FX în buy. Haideți să așteptăm un minut să vedem cum vor decurge lucrurile. Da? Piața a început să miște, pe un cont câștig 30 de dolari, pe celălalt pierd 100. Da? Suntem deja la 50 de dolari, 45 de dolari, 60 de dolari de profit pe contul unde am dat buy. Gata, am închis tranzacția pe profit. 60 de euro profit în doar câteva minute. 11.54, 12.06, 10 minute am făcut 60 de euro. Foarte, foarte tare, nu? Așa vă păcălesc acei scameri care vă arată un cont demo pe care tranzacționează diferit. Acesta este contul, celălalt este deja pe minus 110 dolari. Cred că ați prins ideea. Mult succes și făriți-vă de acești scameri.